Examenul de licență este un moment important, dar mai ales plin de emoții pentru toți absolvenții. Pentru artiști însă această evaluare nu are în vedere doar cunoștințele de specialitate, ci și talentul. Pe acesta din urmă s-a bazat expoziția promoției 2008 a secției de grafică, publicitare și de șevalet de la Universitatea de Arte. Am ales ca în lucrarea de licență să ilustrez o oglindire a realității sociale în care trăim, o societate guvernată de idei preconcepute. Eu am încercat să fac o propunere de proiect pentru brandul UAG, Universitatea George Enescu. Am încercat să fac ceva sintetic, ceva care să fie primit de majoritatea persoanelor. Am vrut să creez o paralelă între lumea imaginară, virtuală, a visului. Pornește dintr-un curent mai nou, se cheamă Urban Toys. Inventivitatea și originalitatea domnesc pe holul Teatrului Luceafărul, care găzduiește lucrările viitorilor graficieni. Ceea ce există pe Simeze reprezintă de fapt chintesența celor 4 ani. Cum de fapt trebuie să fie o lucrare de licență. Da? Diferă unul de altul, nu seamănă niciunul cu celălalt, cum și trebuie să fie, nu, între artiștii care se respectă. Cei 15 absolvenți din acest an sunt deja căutați de agenții de publicitate care vânează tineri cu idei inovatoare.